Cultivarea prunului în sistem ecologic. Prunul este a doua cea mai solicitată cultură în sistemul de cultivare ecologică. Pentru cultivare, fermierii cu experiență recomandă soiuri și portaltoaie rezistente la boli și dăunători, cum ar fi Kabardin Carania, Stanley, Top Hit, Top End, Tulai Negru, Udlinionnaia, Vingherka Sladkaya. Soiul se alege în funcție de cererea de pe piața locală sau cea externă, de vânzarea în stare proaspătă sau procesată. O premisă importantă pentru pomii sănătoși și rezistenți o constituie materialul săditor de calitate înaltă, produs în mod ecologic. Pentru plantarea unei livezi de prun, este necesar de a identifica terenul corect, a face o analiză a solului. Pregătirea corectă a solului se face uscându-l moderat, afânându-l și planificând trecerea utilajelor. Solul va fi îmbogățit cu maxim 10 tone pe an de compost sau maxim 20 de tone pe an de bălegar de vite sau prin înierbarea spațiului dintre rânduri cu îngrășăminte verzi, siderate și mulcirea solului pe rând. Aceste lucrări vor asigura o întreținere și temperatură optimă a solului, vor spori puterea de rezistență a pomilor și biodiversitatea din livadă. Schema de plantare a livezii trebuie să asigure acces la mai multă lumină și aerisirea pomilor. Cel mai des folosite scheme de plantare a prunilor sunt alese în funcție de vigoarea soiului și sunt de 5 pe 4, 6 pe 4 sau 5 pe 5, fie 5 pe 6. La formarea coroanelor se va asigura maximal lumină, o circulație ușoară a aerului și ramuri de schelet mai rare, ce contribuie și la reducerea infecțiilor fungice. În agricultura ecologică se renunță la pesticidele chimice sintetice. Astfel, este crucială monitorizarea intensă a culturilor și un management eficient în prevenirea și protecția plantelor împotriva bolilor și dăunătorilor. Obiectivele urmărite sunt creșterea unor pomi cât mai rezistenți, reducerea riscului de infectare și stimularea dezvoltării în livadă a organismelor benefice. Suprafețele de conservare și refacere a biodiversității reprezintă un habitat favorabil pentru organismele benefice și pentru adversarii naturali, precum parazitoizii, acarienii prădători, insectele, aricii, păsările de pradă și alte specii de păsări. De exemplu, plantarea fâșiilor de flori de câmp la marginea livezii sau pe rândurile de pomi, înierbarea căilor de acces, creează un mediu bun pentru înmulțirea organismelor răpitoare care polinizează florile și reduc infectarea cu afide. Gardurile vii și cuiburile artificiale atrag păsările să se stabilească în plantație. Montarea stinghiilor pentru păsările răpitoare facilitează vânatul de șoareci. Este important de știut că în vecinătatea pădurilor este mai înaltă infectarea cu insecte dăunătoare și boli. Sunt aplicate și măsuri directe de protecție a plantelor, prin tratamentele cu produse fitosanitare admise în agricultura ecologică, atunci când măsurile preventive nu sunt suficiente. Insecticidele speciale autorizate se aplică doar când a fost depășit pragul economic de dăunare în rezultatul controlului vizual sau în capcanele instalate. Permisiunile speciale de utilizare a produselor fitosanitare sunt acordate de organul de certificare. Dăunătorii și bolile cele mai frecvente la prun sunt acarienii, arsura bacteriană, ciuruirea frunzelor, gândacul păros, monilioza, păduchele verde al prunului, rugina frunzelor de prun, viermele prunelor, viespea neagră a prunului. Pentru efectuarea tratamentelor în combaterea dăunătorilor este important alegerea timpului optim. Riscul de infectare cu boli fungice și bacteriene este mai mare în timpul precipitațiilor când frunzele sunt încă umede. Contra acestor boli se aplică produsele cu conținut echivalent de cupru de maxim 4 kg la hectar și preparate pe bază de sulf. Dăunătorii pot fi derutați prin metode biotehnice, captați sau combătuți prin răspândirea organismelor benefice special achiziționate. Se folosesc instrumente digitale de monitorizare în baza unor modele de simulare determinate de temperatură. Ele oferă prognoze regionale referitor la zborul, depunerea de ouă și dezvoltarea larvelor viermelui prunelor, ajutând la supravegherea și combaterea lui.
Este importantă o cunoaștere temeinică a biologiei bolilor și dăunătorilor, a eficacității măsurilor și o monitorizare intensă a pomilor de prun.